Da, bun găsit în gura presei. E bine, da, chiar se întâmplă. O să vedeți în cadru probabil mai larg, în care o să vedeți ce se întâmplă. Sunt în studioul multor emisiuni de la Antena 1 și de la Antena 3, din simplu motiv că în studioul meu, nu știu, să-mi instalează nu știu ce hardughie, nu știu ce mixer, nu știu, în sfârșit, whatever. Se-mi instalează un nou strung la care o să lucreze diversi cetățeni care vor avea nevoie de el. Ca atare sunt exilat în acest pe stadion. Zici că sunt, uite, am în tribune, de jur împrejur, sunt, și că sunt pe stadion. Mă aștept din moment în moment să facă unii de... din fericire nu. În sfârșit, o altă treabă pe care aș... Da, iată, acesta este hăul. Acesta este hăul. Și ăsta sunt eu. Hău. Măsuța de la care activez este măsuța de la care am început această emisiune acum aproape 9 ani. Pe 13 septembrie se împlinesc 9 ani de când realizez, sau ce dracu fac, de la măsuță această emisiune de mare excepție. Și asta este măsuța originală, cea de la care am început. Hai să dăm un cadru cu măsuța. Chiar un pic mai largă, iată-l. Aceasta este măsuța și am și aici o fotografie care certifică ceea ce vă spun. Este fotografia, da, de pe holul Antenei 1. Este foarte mică. Am mai arătat-o și cu alt prilej, acum vreo 5 ani. Ce aveam? Era rotund, ăsta e pătrat. Blatul, s-a schimbat blatul, auziți. Deci s-a făcut blatul de la masă, vedeți, aici e rotund și acum este pătrat. Deci blatul săracul n-a mai rezistat, dar picioarele și cu treaba asta, stați liniștiți că nu le-a schimbat nimeni. Deci probabil va fi folosită. Știm, măsuța asta nu e a noastră, ci a urmașilor noștri în veacul vecilor. Dar blatul, cred că o fi avut cineva nevoie la un moment dat să calce. Știi? Și au luat blatul și au uitat să-l mai aducă. În sfârșit. Așadar, o emisiune cu vestigii istorice, nu? Avem o vocație de arheologi în această emisiune de astăzi. Bun.